Proiectul Califică-te pentru viitor este o oportunitate de formare profesională continuă adaptată realităților pieței muncii actuale. Proiectul este dedicat persoanelor angajate din regiunea de Nord-Est. Ce ne dorim să facem este să identificăm acei angajați care au niște competențe și calificări redundante pe piața muncii actuale, pentru că este în continuă schimbare, sau poate nu posedă o certificare care să-i ajute să-și păstreze locul de muncă sau să avanseze în carieră, și să le oferim complementar o serie de programe de formare profesională, de certificare de competențe, de consiliere și orientare în carieră. Partener în acest proiect este Agenția Județeană pentru Prestații Sociale, obiectivul ei fiind administrarea și gestionarea prestațiilor sociale asigurate de la bugetul de stat. Ne-am bucurat foarte mult să acceptăm solicitarea colegilor noștri furnizori de formare profesională de la Development Trading Consulting, pentru că suntem, și fără echivoc o pot spune aici, suntem specialiștii care facem formare profesională de peste 10 ani de zile. Și atunci putem oferi consultanță în domeniul formării profesionale a adulților pe proiecte europene, fără ca nimeni să tăgăduiască acest lucru. Și de aceea am acceptat să intrăm parteneri într-un astfel de proiect pentru a oferi consultanță în domeniul formării profesionale a adulților și pentru a sprijini demersul unui furnizor foarte bine tenit de a califica la locul de muncă. Știm foarte bine că anul acesta directiva europeană presupune ca pe lângă șomerii sau persoanele aflate în căutarea unui loc de muncă să fie calificați și angajații, fie din instituții publice, fie din sistemul privat, care lucrează pe anumite domenii de competență. Proiectul va fi implementat în perioada iunie 2011-mai 2013.